Aceștia sunt munți? Am învățat despre ei, dar nu i-am văzut. N-am văzut decât mare. Nu mai ții minte munții Moldova? În Moldova sunt munți înalți și păduri și ape curgătoare. Și Moldova este țara ta. Nu-mi plac munții. Moldova are mare? Nu. Moldova nu mai are mare. Profesorii de la Stambul mi-au spus că Moldova e o țară mică. Țara ta e atât de mare cât loc îi dai în inima ta. Nu înțeleg. Și are un sultan? Nu. Nu are un sultan. Tatăl tău este domnul Moldovei. Domn?
adică pașe. E timpul să te pregătim. A pornit către tine mirele. Bine, îmbrăcați-mă. Și lui, cum trebuie să-i spun? Îi spui tată atunci când sunteți numai voi doi, iar când mai este altcineva, Maria ta. Să înceteze odată clopotele. Să tacă și trâmbițele. Deschideți porțile. Bun venit, Maria ta. Bun găsit, dvornice Moțoc. Ce e nou în cetatea Sucevei? Ne pregătim de nuntă. Mai lipsea doar mirele. După cum vezi, nu am întârziat. Nu. Ai sosit la ceasul și la clipa potrivită. Moldova te așteaptă. Maria ta, fiul lui Bogdan Voievod, vrea să-ți vorbească. Cine? Eu Cine ești tu? sunt Alexandru, fiul lui Bogdan Voievod și al Anastasiei din Lăpujna.
Copil din Flori. Nepot de fiu al marelui Ștefan și nepot de frate al răposatului vostru soț, strălucitul Petru Voievod, copil din Flori și el. Dă-le poruncă oștenilor tăi să iasă de aici și să scoată cușmele când se află față cu mine. Scoateți-vă cușmile și rămâneți pe loc! Și ce poftești? Nu poftesc, ci iau tronul Moldovei, care mi se cuvine pe drept, și pe fiica voastră de soție. Tronul Moldovei, ca și fiica mea, au mai mulți pretendenți decât oșteni să le apere. Cum ai ajuns până aici? Mai ușor decât se cuvenea, pentru că nu aveți oameni vrednici să apere țara și să vă apere. De acum înainte am să vă apăr eu. Clopotele pe care le auzi vestesc căsătoria fiicei mele cu Joldea. Nu cred. Ce drept avea Joldea să se urce pe tronul mușatinilor? L-am pedepsit cum se cuvine și l-am trimis la mănăstire, să mai cugete și la cele veșnice. Nu-mi dai o veste prea rea. Nu l-am dorit pe Joldea drept soț fiicei mele și nici ea nu l-a dorit. L-au dorit boierii. Poruncește oștenilor să părăsească sala. Pune străji la toate intrările. Câți ani ai? Ai moșii? Nu pare un om bogat. În privegie nu se fac averi, doamnă. Moldovei și fiicei tale nu am să le dărui decât credința mea. Dacă nu minți că ești fiul lui Bogdan, Ruxandra ți este vară dreaptă. Și vrei să spui că legea creștinească oprește cununia dintre veri. Dar aceeași lege nu oprește și căsătoria fiicei tale cu ucigașul fratelui ei? Ar fi trebuit să o aperi, doamnă, ca mamă ce te afli. Și ar mai fi trebuit să spăzești și nemernicii de fii. Voi face ca numele lor să fie șterse pe veci din pomelnice și pisanii, să fie rase cu barda. Aceasta s-a și făcut. Iar acest al treilea fiu al vostru, Constantin, va trebui să-l chem de la Stambul. Să vină aici, aproape de scaunul nostru. De ce să-l chem? Va trebui mai întâi să vedem cum îți sunt purtările. Doamnă, de purtările mele voi da seamă numai lui Dumnezeu. Fiul vostru va trebui să se întoarcă aici, lângă noi. Iar acești prea mulți fii, veri, nepoți, care trag Moldova în toate părțile, vor trebui să piară. Voi avea eu fii și fiice. Și ție, cum trebuie să spun? Îmi spui mamă atunci când suntem numai noi doi, așa cum suntem acum. Iar când mai este altcineva, Maria ta. Și copiii aceia, frații mei, tot așa vă spun? Nu. Ei ne pot spune totdeauna mamă și tată. Tu nu. De ce? Pentru că eu am stat departe de voi? Nu. Și pentru că într-o zi tu vei fi domn al Moldovei. Atunci când tatăl tău, măria sa, Alexandru Vodă, nu va mai fi. Vei fi ginerele lui Petru Rareș. Să fii cumpătat și drept. Să nu bei, să nu fii muieratic. Să păzești legea. Îngenunchează și jură. Îți poruncesc. Doamnă, din această zi în Moldova poruncesc eu. Mergeți și vedeți dacă au grijit bine calul.
Să-i dea grăunțe și apa să nu fie prea rece. Domnul țării este teafăr și întreg la trup. Boierii mari ai țării nu vor să fie față la ceremonie. Fac foarte bine. Nici eu nu i-am poftit. Nu voi să împart vinul și pâinea mesei mele de nuntă cu cei trădători. Voi îi cunoaște mai întâi pe fiecare. Să știu pe cine poftesc la masa mea. Să fie împărțite oștenilor bucatele și vinurile pregătite pentru ospăț. Dorevel, scrie cărți către toți principii și suveranii vecini cu care vrem să stabilim legături și cărora le vom trimite soli. Să știe ce voim de la ei și să putem ști la rândul nostru ce voiesc ei de la noi. Și acum, prietene Tomșa, să-i fie dus miresei mele darul de nuntă ce l-am pregătit încă din Polonia. Inelul cu smarald. E un dar sărac pentru fiica lui Petru voievod, dar o rugăm să primească alături credința noastră nestrămutată. Un asemenea dar nu are preț. Știai că nu mai sunt tânără? Fiicele de voivod nu se mărită când le vine lor vremea. Și când îi vine țării vremea să le mărite. Voi erau socotit că în sfârșit țara avea nevoie să-mi dea un soț. Îți pare rău că în locul acelui jol de-a mă aflu eu? Nu-mi ești drag, dar nu te urăsc. Voi fi un soț iubitor și un tată bun copiilor noștri. Ușatinii n-au iubit decât Moldova. Îmi vei fi cu dragoste și credință până la moarte. Îți voi fi cu credință până la moarte. Îmi vei dărui copii mulți și vrednici. Îți voi dărui ție și Moldovei copii mulți și vrednici. Măria ta, am rânduit pentru noapte să trageți la mănăstirea Strașevo. Starețul la ucenicii la neamț. E prea bucuros să-l aibă de oaspete pe domnul Moldovei. Mi-e foame. Până mâine în zori opriți să mâncăm. E vinerea mare și Măria sa păzește cu asprime posturile.
Tu ești Troici. Și tu, Boldu. De ce vă ascundeți cu toții chipurile încruntate în plecăciuni prea adânci? Tu cine ești? Nu te cunosc. Sunt Grigore Totușan, din țara de sus. Și cine te-a însemnat cu fierul? Un tătar. N-a avut când lovi mai adânc că am lovit eu. Așa e. E bine să faci totul o clipă mai devreme decât celălalt. Și tu? Sunt Tudor, fiul lui Șendra cel bătrân, la porunca măriei tale. Gata să mor dacă trebuie. De ce să trebuie? Trăim în pace cu toți vecinii. Nu avem războaie, deci nu avem dușmani. De ce să trebuie? Mă urăște oare cineva? Am să răspund urii cu ură, știind bine că ura vine de la niște netrebnici. Și am să răspund credinței cu credință. Iar norodului pentru credința sa am să-i răspund cu dragoste și cu milă. Cu mila mea. Moțoc, citește actul de despământenire al boierilor trădători. Moșiile boierului Joldea, uzurpator al tronului, ucigaș al domnului Moldovei, se dăruiesc din a noastră poruncă domniei țării Moldovei. Le vom lua noi pentru a plăti haraciul la turci. V-ați învățat al plăti numai din punga săracilor. Moșiile fraților boierului Joldea, Constantin și Mihail, se dăruiesc din a noastră poruncă vornicului nostru credincios, Moțoc. Ce e, Tomșa? Nimic, doamne. Poarta acestei cetăți a deschis-o vornicul Moțoc, cruțând capetele voastre care ar fi căzut sub sabie. Citește mai departe. Moșiile fostului spătar, Toma Trotușan, se dăruiesc din a noastră Moșiile fratelui meu nu se dăruiesc nimănui. Fratele tău ticălos a fugit peste munți în Transilvania. Dar eu n-am fugit și n-am de gând să fug. Pământurile fugarului sunt dreptul meu. Sunt pământurile neamului meu din mostrămoși. Și n-a cutezat nimeni să se atingă de ele. Aș putea porunci ca și moșiile tale să fie luate. Încearcă, măria ta. Chiar și voievodul trebuie să dea cinstire marilor case boierești. Aceste neamuri ale noastre au rubedenii dincolo de țara de jos, în Muntenia, chiar dincolo de hotare, în Polonia, și peste munți, în Transilvania. Nu împinge la răzvătire. Cheamă-i. Ca și cum n-ar fi destui în jurul meu ca să uneltească. La toți cei fugiți li se vor lua moșiile și le vom dărui celor cu credință. Iar dacă țara duce lipsă de boieri, vom face alții, cinstiți și drepți. Iar moșiile fratelui tău vor fi dăruite din a noastră poruncă hatmanului Tomșa. Supune-te și nu încerca să uneltești că vei pieri. Vorbește în vornicii de treburile Moldovei. Oamenii acestui pământ ară, seamănă, fac negoți. Oare nimeni nu are grijă de ei? Au sosit neguțătorii din Brașov, din Liov și din Lipsca, la târgul de vite. Că doar nu o să meargă domnul țării la vânzare de boi. Ba, o să merg. Așa cum unii dintre voi merg la tot felul de vânzări. Vodă Petru a vândut pește. Eu am fost o vreme neguțător de vite, nu însă neguțător de țară. Neguțătorii unguri și neguțătorii tătari de la Crâm vor să cumpere 3000 de cai. Se află și solii împăratului german. Și mai sunt și solii domnului Munteniei și ai doamnei Chiajna, cumnata măriei tale. Măria sa, domnul Munteniei și măria sa, doamna Chiajna, îți trimit măriei tale urări de sănătate și domnie lungă. Îți mai trimit în dar acest șoim de vânătoare
și acești hulubi călători. Îi sloboziți în ceasuri de primejdie și în aceeași zi noi primim vestea la Târgoviște. Hulubii poartă inele cu însemnele curții noastre. Șoimul lăsați-l la mine. Maria sa Chiajna îți trimite vorbă să nu te aștepți la nimica bun de la imperialii nemți. Împăratul Ferdinand vrea Transilvania. Odată tot o să trebuiască să uniți oastea Moldovei cu a Munteniei și să puneți rânduială în cetățile de peste munți, zice doamna Chiajna. Și Vodă Mircea ce zice? Vodă Mircea zice ce zice doamna Chiajna și nu e lucru rău. Și mai mă spune măriei tale și doamnei Ruxandra o vorbă de taină de la Maria sa Chiajna. Solii împăratului Ferdinand al Germaniei. Împăratul nostru vrea să știe ce înțelege Maria ta prin titlul de princeps Dacie pe care l-ai alăturat aceluia de domn al Moldovei. Și pentru ca să-mi puneți întrebarea asta, v-ați ostenit să bateți atâta drum? Nu e o întrebare fără rost, ca și răspunsul care ne-l vei da. Împăratul nostru cere să fii credincios alianței creștine împotriva păgânilor. Spune împăratului tău că am a fi credincios întâi și întâi Moldovei. Dacă frații noștri creștini vor respecta țara mea, le putem fi prieteni. Nu ați răspuns la întrebarea împăratului nostru. Titlul de princeps Dacie însemnează că vreți Transilvania? Noi nu vrem ceea ce nu ni s-ar cuveni. Asta o face din când în când împăratul vostru. Noi îi răspundem că vrem un prieten în scaunul Transilvaniei. Faceți politica celor fără de Dumnezeu! Dumnezeul meu este Moldova! Și am menirea să o apăr de oricare dușman, fie el creștin sau păgân. Grăbiți-vă și duceți împăratului vostru răspunsul meu. Și ce vești mai trimite sora mea, doamna Chiajna? Maria ta, armașul curții fiului Șendră cel bătrân vrea să-ți vorbească. Maria ta, binevoiește și dă slobă jupânesilor tale. Jupâneasă Elisaveta, ești slobodă și domnia ta. Îngăduie, Maria ta. Străjer, păzește această ușă, nu are nimeni slobod în preajma ei. Maria ta, un boier sosit azi noapte la Suceava ți-a adus această scrisoare de la prințul Iacob Heraclit, aflător la curtea împăratului german. Cine este acest Iacob Heraclit? E un prinț din neamul măriei tale. Nu-l cunosc și nu am știre de el. Toate neamurile împărătești au încrengături și vlăstare de care uneori nu au știre. Prințul Iacob Heraclit a strălucit la toate curțile Europei. Ne-am încredințat și noi de aceasta. Și ce dorește? Dorește să vină la curtea Moldovei, aproape de Maria ta.
și de doamna Roxandra. Ați rămas rudele lui cele mai apropiate. Se pune în slujba domnului Moldovei. Vornicul Moțoc are știre despre acest prinț și despre această scrisoare? Vornicul Moțoc nu are cum să știe despre această scrisoare. Și de ce mă vestești pe mine despre acest prinț, oricât de rudă i-aș fi? Vod Alexandru se cuvenea să afle primul. Vod Alexandru nu iubește neamurile măriei tale. Prințul cere protecția măriei tale. Ar trebui ca mai întâi să-i dau recunoașterea. Un prinț cu legături la toate curțile Europei e întotdeauna de folos. De folos la ce? De folos în orice împrejurare. Iar împrejurările, slavă Domnului, nu lipsesc aici, la curtea Moldovei. Jupâneasă Elisaftă, am trebuință de o solie grabnică pentru Stambul. Poruncește, Maria ta. E o scrisoare pentru fiul meu, prințul Constantin. Eu încredințăm lui Albătă, care a sosit de peste munți. El are oameni de încredere. Încotro, jupâneasă. Nu dau socoteală niciunui slujitor al curții de drumurile mele. Sunt în slujba Măriei sale, vădăva lui Petru Voievod. Ea singură are drept asupra mea. Și domnul țării, împotriva căruia am știre că se uneltește. Și eu am știre că se uneltește, jupâne Misai. Dacă ai asemenea știre, de ce n-ai spus-o până acum? Cui? Vornicului Moțoc, mie. Vouă. Dar cui? Că nu să stea măria sa domnul să plece urechea la toate babele care au vise rele. Jupâneasă, scoate scrisoarea aceea din mânecă și dacă vrei să ai zile, nu pomeni cui ai dat-o, cum nici eu n-am să pomenesc cine mi-a dat-o. Spune-le, vornice, că nu le vând cai. Pot să le vând vite, grâne, miere, oi, dar nu pot să le vând cai. Ar fi ca și cum mi-aș vinde oștenii.
Dobitoacele sunt crescute pentru negoț, doamne. Caii nu sunt dobitoace vornice, caii sunt oșteni. Și-au dat viața împreună cu oamenii noștri pe toate câmpiile de luptă. Moldova e plină de oasele lor amestecate de avalma cu ale oștenilor noștri. Ani mulți, Maria ta. Am venit să cumpărăm acești cai pentru curtea regală a prea strălucitei Izabela. Ce să facă o curte, fie ea și regală, cu atâția cai? Are trebuință de ei oaste acestei curți. Oastea? Oaste prietenă Moldovei și voivodului ei. Măritul nostru Han vă trimite sănătate și urări de domnie lungă. Ești sigur că mi le trimite mie? De când ați plecat din Crimea s-au schimbat 2 domni pe tronul Moldovei. Eu sunt cel de-al 3-lea. Oricum, pentru că urările viteazului Han m-au ajuns pe mine, îi mulțumesc. Noi dăm 10 galbeni de cal, 30.000 de galbeni pe toți. Cinstite sole, eu tot nu înțeleg ce nevoie aveți voi de caii noștri. N-aveți atâta întindere de pășuni în țara voastră întinsă și ea cât 10. Am avut bătălii grele, au murit mulți cai. Noi dăm 11 gulden pe cal și 12 pe apa de prăsilă. Mânjii 4 guldeni. Îmi pare rău că ați făcut atâta amar de drum degeaba, dar nu vindem cai. Noi avem de vânzare. Să nu se supere vara noastră regina Izabela, nici prietenul și aliatul nostru viteazul Han, dar cai nu avem de vânzare. Ale cui sunt curțile astea vornice? Ale boierului Grigore Trotușan. Frumoase curți? Dacă și ale fratelui său sunt atât de cuprinse, înseamnă că ești un om norocos, Tomșa. A fost voia ta, doamne. Tomșa, Moțoc, îmi vine gândul să ne batem pe la curtea lui Trotușan. Trotușan nu ți este prieten, doamne. Crezi asta? Știu, am dovezi. Scrisorile lui către 2 boieri așezați în Transilvania, Aldea și Vulpe. Și o să am și altele. Cu atât mai mult vom merge. Să vedem și noi ce mai fac și cum își petrec timpul boierii țării. Un tătar m-a întrebat de sănătate. De sănătatea domniei tale, nu de-a mea. Maria ta, mă simțesc prea cinstit să te primesc în această casă a strămoșilor mei și a mea. Pragul ei l-au călcat și marele Ștefan și vodă Bogdan, tatăl vostru, și slăvitul Petru Voievod, piele la toți țărâna ușoară. Ți se închină și din a lor boierii Aldea și Vulpe din țara de jos. Nu i-am văzut la sfatul domniei pe acești boieri. Doar ce au venit din Transilvania. Sunt mereu pe drumuri boierii noștri. Ce atâtea treburi prin lume? Avem pământuri dincolo de munți, Maria ta. Aveți așadar 2 domni, 2 țări. Orice s-ar întâmpla într-o parte, mergeți în cealaltă. Suntem moldoveni, Maria ta. Pământurile avem acolo din moși strămoși, dinaintea regilor ungari. Și voivozii noștri au avut acolo cetăți.
Aceștia sunt fiii mei, Grigore, Ilie și Ioan. Iar acestea sunt fiicele mele, Safta, Despina și Maria. Dumnezeu este soața mea, jupâneasa Idina. Cum ți-au fost viile anul ăsta, boier Trotușan? Bune, Maria ta. Rod puțin, dar bun. Poftesc pe Maria ta și pe ceilalți oaspeți să-l cinstim un pahar din rodul anului în care Petru Voivod a biruit la Feldioara. Acela a fost un an cu adevărat bun. Ce sunt dihaniile astea, Trotușane? Sunt mâțe de Persia, Maria ta. Le-am cumpărat pereche de la un neguțător armean care le aducea de la Ispahan. I-am dat 6 cai de rasă pe pereche de mâțe. Îți dau și eu o pereche de armăsar pe dihania asta mică. Voi să o duc doamnei Ruxandra. Să aduceți din vinul acela roșu trimis de sora mea de la curtea din Târgoviște. Și scoateți din vreme vinul de la pifniță. Măriei sale nu-i place vinul rece. Și spuneți la bucătării să pună mai mult cimbru în carnea de berbec. Te credeam citind basmele acelea franțuzești. Am terminat de citit. Te credeam rodând epitaful pentru Bistrița. Priveghez așezarea mesei. Maria sa trebuie să se întoarcă dintr-o clipă într-alta. Și de când doamna țării are grijă de treburile astea? Poți broda, poți țese dacă vrei, poți citi sau zugrăvi cărți, dar să nu te amesteci printre blide și oale. Ai făcut-o și tu. Te-am văzut de atâtea ori priveghind masa și bucatele pentru tata. Tatăl tău era vodă Petru. Un domn ca el nu va mai cunoaște Moldova multă vreme. Cine poate ști cum va fi domnia unui voivod? Ca să o judeci, trebuie să aștepți să se termine. Poți să o judeci și după cum începe. Domnia lui Vod Alexandru a început așa cum trebuie să înceapă orice domnie. Și-a cucerit singur tronul. O domnie dreaptă se moștenește. Unde am ajunge dacă fiecare om înarmat cu o sabie și urmat de o șleachtă de mercenari și-ar cuceri un tron? Maria sa, doamna. Domnule de Revel, am citit cartea aceasta pe care dumneata ai tălmăcit-o în limba noastră. Vreau să-i citesc din ea și Mariei sale când va avea răgazul să asculte. Maria sa cunoaște această carte și multe încă, pe care le-am tălmăcit cât timp am stat la oaltă în Polonia. Ștefan Voivod, bunicul meu, ca și tatăl meu, vodă Petru, au fost eroi tot atât de măreți ca acești cavaleri despre care scriu cărțile voastre. Dar noi n-am avut poeți să-i facă nemuritori. Ce se va mai ști oare despre ei peste timp? Faptele lor au fost mai presus de pana poeților. De copil am fost cutremurată de a fi nepoata și fiica unor neasemui de mari voivodi. Încerc să-mi închipuiesc cum va fi domnia soțului meu, Alexandru Vodă, și ce trebuie să fac eu ca ea să fie bună.
Puteți merge la casele voastre. E târziu și vă așteaptă pe fiecare cineva. Și dacă nu vă așteaptă, eu vă plâng din inimă. Ce bucurie să știu că mă aștepți și că în dărătul acestor ziduri te afli tu. Doamne, n-am făcut nimic bun să merit asta. Sunt mâhnit, Trotușan. Nu te condamn cu inima ușoară. Pierd nu numai credința în tine, pierd nădejdea în toți boierii Moldovei. Că-ți pierzi nădejdea, Doamne, în noi, nu e rău. Noi nu te-am dorit. Mai rău e că-ți păstrezi credința în moțoc. În el cred cel mai puțin, pentru a să-l și țiu atât de aproape. Toți mă urăsc. Când toți se tem de un singur om, este firesc așa acel om să se teamă de toți. Să mă tem de cine? De o gulată de proști? Proști, dar mulți. Mulți, dar proști. Și voi avea eu grijă să nu mai fie mulți. Iar ei vor avea grijă să nu mai fie proști. Te las, Trotușan. Te las călăului și cugetului tău. Cugetul meu se va înfățișa curat, la dreapta judecată. Să te ierte judecata aceea, că eu nu te pot ierta. Te duc cu bine. Rămâi cu bine, Doamne, dacă asta înseamnă voia ta și binele Moldovei. Moțoc să împărțiți firnițele în foarte multe încăperi. Va fi nevoie de ele. Nu e bine să se vadă unii cu alții. Sentința, Doamne. Execuția. Și cât mai repede. Să fie întemnițat Prăcălabul Albotă. Și comisul Ulea. Boierii Aldea și Vulpe. Și Stroiț și Stanciu. Nu mă vor. Dacă ei nu mă vor, îi vreau eu. Doamne Dumnezeule! Albotă și Ulea au mers la vânătoare cu tata și bătăliile le-au dat împreună. Ulea m-a învățat să merg călare și mi-a dus o beberiță. Cu fata lui am pus furca în râu prima oară. Cum am să mai pot privi în ochii ei? Doamne, nu se poate! Oprește! Maria, liniștește-te. Gândește-te la plodul din pântec. Să oprească! Spune-ne să oprească! Pruncul este teafăr și întreg la trup. Să-ți trăiască măria ta. A venit pe lume în chinuri mari, semn că va fi fericit. Oare va fi într-o zi domnul Moldovei? Cum o să fie fericit? E menit din pântec unui vieți de sacrificii, biruri, ură și luptă. Fericirea înseamnă dragoste. Pe cine poți iubi? Cine să te iubească?
Te numesc cu numele părintelui meu și al strămoșilor noștri, Ioan Bogdan, și te leg urmaș al meu la tronul Moldovei și jur să păstrez acest tron cu oricâte jertfe. Ce trebuie să știe un viitor domn? Să-și cunoască neamul și istoria lui, să-și apere tronul și țara de dușmani. Cine sunt dușmanii unui neam? Cei care vor să-l supună și să-l facă să trăiască în robie. Un neam trebuie să fie liber. Neamul nostru este un neam liber? Este din când în când un neam liber. Și cum este el acum? Fiule, sunt întrebări cărora va trebui să le găsești tu singur un răspuns. Câtă încredere și liniște îmi dai, vornice. Cel puțin unul dintre voi toți nu poate năzui vai la tronul Moldovei. Soarta a fost nedreaptă cu tine. Soarta a fost dreaptă cu țara. I-a dat domn teafăr și întreg la trup, iar domnului fecior sănătoși, care îi vor duce numele în veac, precum măria ta duce în veac numele sfânt răposaților voievozi Bogdan, Alexandru, Ștefan și Petru. Nici vremile, nici oamenii nu mai sunt ce-au fost. Și de bună seamă nici domnii. Cerul Moldovei s-a făcut mai mic și dușmanii mai puternici. Și nu mai avem jur împrejurul hotarelor niciun prieten. Nici în lăuntrul hotarelor nu sunt prea mulți, măria ta. Să înrăzești. Boieri pot face alții când poftesc. Un răzeș ajuns boier înseamnă un răzeș mai puțin. Și un dușman mai mult. Boierii te-au adus, domn, măria ta. Boierii au început să viseze coroana pentru ei. Mă pândesc, mă urăsc, mă vând. Mă urăști și tu, vornice? Dacă ai fi om de rând, te-aș urâ. Poate. Pentru toate cu cât ai fost dăruit. Dar domnul Moldovei e mai presus de orice ură. Și de orice dragoste. Vrei să-mi spui ceva? Oamenii mei de la Stambol îmi dau de știre că prințul Constantin... Ce face acest netrebnic cumnat? Ce era de așteptat, Doamne? Uneltește, bineînțeles, și nu de unul singur. Nimeni nu uneltește de unul singur. De bună seamă, soacra mea este cea care îl cheamă pe tronul tatălui său. Ca și când n-ar fi și tronul tatălui meu. Ca și când Constantin merita un tată ca Petru Vodă. Doamna Ruxandra știe de acest lucru? Nu am dovezi că ar ști. Atunci e bine. Calul lui Ștefan cel Mare trăiește și astăzi. El paște prin păduri, dar cine îl poate prinde? Spuneți-i reginei Izabela să nu mă silească să o scot din scaunul Transilvaniei după ce eu am pus o regină peste voi cu oștenii mei. Să dea înapoi moșiile de peste munți, cetățile Rodna, Ciceiul, cetatea de Baltă, care sunt ale Moldovei de când lumea. Regina Izabela nu dă cetățile. Ha! Auzi, Tomșa, ca și când noi le cerem. Eu nu cer ce mi se cuvine, eu iau. Veți vărsa mult sânge și în zadar. Să vărs sânge pentru Transilvania, niciun strop. Voi intra în această țară nu noaptea, ci ziua în sunetul trâmbiților. Și nici un oștean transilvan nu va trage o singură săgeată împotriva oștenilor mei. Știți voi bine de ce.
Când cineva intră cu gânduri bune într-o casă, bate mai întâi la ușă. Atunci când casa nu e a lui. Dar pe noi casa și ușile Transilvaniei ne cunosc prea bine. Vreau pace. Pace vrem și noi. Pârcălavii pe care i-am așezat în cetățile moldovene din Transilvania vor veghea să fie pace și bună rânduială. Și vei domni și măria ta mai în liniște. Nu merita să bați calea de la Suceava până la Cluj. Să-mi dai asigurarea asta. Va merita. De azi înainte, oamenii măriei tale vor trebui să știe să nu se mai atingă de cetățile noastre. Nu te-a oprit nimeni până aici? Cum ai ajuns până la scaunul meu regal? Pe același drum pe care l-am făcut atunci când te-am așezat în acest scaun. Pe comiții sași nu-i pot opri să facă ce voiesc. Ei nu-mi dau ascultare. Atunci vom trece munții mereu, până îi vom deprinde ce li se cuvine și ce nu. Regină, oastea mea va veghea asupra ta mereu și te va ocroti ori de câte ori vei fi în primejdie. Voi să apăr casa ta ca pe casa neamului meu. Deschideți. Fi binevenit, principe. Maria ta, un prinț sosit de pe meleaguri străine, cere să-ți vorbească. Spune că e nepot al răposatei doamne. Dacă nu ai fi strălucita doamna Moldovei, aș putea să te chem scumpa mea vară. Am să o fac totuși, pentru a fi mai aproape în aceste ceasuri de durere care a lovit familia noastră. Nu te cunosc. Mama nu mi-a vorbit niciodată de dumneata. Ea însăși nu m-a cunoscut niciodată. Sunt ultimul descendent al bazileilor din Bizanț, din care se trăgea și ea, fiica despotului Ioan al Serbiei. Firea la toți amintirea veșnică.
Cine îl susținea pe răposatul prinț Constantin la Stambul? M-am grăbit să mă întorc auzind de marea durere care a lovit casa noastră. Moartea mamei voastre și a fratelui vostru de la Stambul, căruia eu nu i-am văzut niciodată fața, ne-au îndurerat fără margini. Cine se mai teme de moarte aici, la curtea Moldovei? Uneori mă întreb dacă eu însă mai sunt vie. Cine și ce poate amenința viața doamnei Moldovei? Uiți, doamnă, că ai oșteni care te păzesc, slujitori și medici care nu trăiesc decât pentru a-ți face zilele mai sigure, că ai un soț care și-ar pune viața dacă vreo primejdie te-ar amenința. De o singură primejdie nu mă poți apăra, Doamne. De primejdia din tine. Ce te face să te temi de mine dacă ai cugetul curat? Numai cei care mă înșală, mă mint sau uneltesc, se tem. Ceilalți viețuiesc senin. Tu însuți nu mai ești senin, Doamne. De cine și de ce te temi? Sunt câinii pe care ți-i aduce în dar prințul Iacob Heraclid. Vroiam să te întreb, vornice, cum a putut intra acest prinț străin la curtea noastră fără ca eu să fiu vestit? Ca orice sol, măria ta. Ca orice oaspete. Solul cui? Oaspetele cui? Poftit de cine? E nepot al doamnei Elena și văr al doamnei Ruxandra. Să fie pedepsit pârcălamul de totuși, care a lăsat hotarul țării fără priveghere. Vom pune să se întărească paza cetăților noastre și a tuturor drumurilor de hotar. Să nu intre pasăre în Moldova fără știrea noastră. Și nici să iasă. Îți mulțumesc, prințule, pentru darul tău. Cuvintele mele sunt sărace pentru a-ți mulțumi așa cum se cuvine. Boieri, acest prinț îmi este nu numai văr prin doamnă, ci frate bun. Mai scump decât un frate de cruce, mai credincios decât un frate de sânge, mai de inimă decât aceștia la un loc. Mă întreb de aceea ce să fac pentru el. Să-l pun pârcălab la o cetate de hotar? E prea departe de dragostea noastră. Să-l fac hatman? Nu-i va înțelege poruncile oastea. Să-l fac logofăt? Dar cum aș îndrăzni să-i dau porunci? De aceea gândesc că e mai cu minte să-l țiu lipit de mine, să fie cu adevărat umbra mea, iar eu umbra lui. Vreau sabia ta, Dar tu ai una și mai frumoasă. dar eu vreau sabia ta. Când ai să crești mare, am să ți-o dau.
Și un cal vreau, acela care paște în păduri. Pe acela nu l-a prins încă nimeni. Eu am să-l prind. Mă duc noaptea în pădure și-l prind. Maria s-a dat poruncă să nu mai râdeți. Se află în rugăciune și râsetele voastre tulbură gândul. Prea strălucite, poruncește să-mi fie adus băiatul. Nu l-am văzut de 7 ani și jur să păstrez acest tron cu dragoste față de tine și să te apăr împotriva oricărui dușman. Eu nu mă feresc de dușmânia nimănui și n-am nevoie de dragostea nimănui. Am vrut numai să te văd la chip. Voi, mușapinii, rămâneți pentru mine un miracol și o enigmă. Ați înfruntat în alta poartă unii după alții și nu de puține ori ne-ați biruit. Cum a fost cu putință? Atâtea popoare mari ale Europei n-au putut să o facă. Ridică-te. Acesta este tatăl tău. Bogdan. Calul lui Ștefan cel Mare trăiește și astăzi. El paște prin păduri, dar cine îl poate prinde? Acest neam al tău va trebui să-și dobândească măreția de odinioară cu spada. Cu spada? Eu mă bat cu mișelia și nevolnicia de azi și tu îmi vorbești de măreția de ieri. Țara de azi este strânsă între răi și modernici. Rostul meu pe lume este să o țin întreagă. Dar e un rost prea mic. Poți fi un cezar. Dacă tu nu vei fi, vor vrea alții să fii. Voi sta lângă tine. Voi fi geniul tău bun. Voi veghea ca toate gândurile și închipuirile tale mărețe să prindă chip. Câte sunt de înfăptuit în această țară. Am văzut că nu sunt școli, că moravurile nobilimii sunt barbare, că cetățile voastre, iată, sunt rău îngrijite și prost armate. Am văzut că până și garda care l-apără pe prinț... Ai văzut prea multe, prințule, pentru timpul scurt de când te afli printre noi. Cine ți le-a spus? Îmi place cum vorbești. Și mai ales cum le asculți limba. Care e o limbă vicleană dacă te face să pricepi atât de repede slăbiciunile acestei țări. Cu cine vorbești tu, prințule? Cine îți spune ție ce se petrece aici la noi? Vorbesc cu mine însumi, Doamne. Sunt sigur că și acești
nobili cavaleri, gândesc și ei la fel pentru țara lor. Nu gândesc nimic, prințule, decât că se vor domni în locul meu. Este singurul lor gând. Vorbești cu păcat, Doamne. Noi suntem cu adevărat stăpânii acestei țări. Din moș strămoși. Iar tu ești Domnul nostru așezat de noi. Și noi te slujim cu credință. Ce s-ar întâmpla însă dacă Domnul ar rămâne într-o zi fără slugi? Peste ce ar domni? Este un pământ pustiu? E dreptul nostru să înălțăm alți boieri. E dreptul boierilor să înalți alți domni. Tomșa mi-ai fost prea credincios în zile grele ca să nu trec peste niște vorbe. Pe oricare altul ar fi costat viața. Și tu știi bine asta. Doamne, viața mea aparține întreagă Moldovei. Viața ta îmi aparține, Tomșa, fiindcă Moldova e a mea. Și a mea, Doamne. Chemați la mine pe unul dintre cei de acolo. Care, Doamne? Oricare. Hei! Hei, tu! Apropie-te. Cum te cheamă? Petru al Catinci. Catinca asta ți-e mumă ori nevastă? Nici una, nici alta. Și tata, și moșul, și strămoșul meu, toți au fost ai Catinci. Catinca asta de ne tragem toți, o fi de mult toale și ulceli. Vino să te înfățișezi înaintea domnului țării. Dacă-ți vorbește ea aminte, cum îi răspunzi. Ce aminte eu? El întreabă și eu răspund. La ce se aminte? Ai auzit de vodă Ștefan, domnul de demult al țării Moldovei? Am auzit, măria ta. Dar de vodă Bogdan? Auzit, măria ta. Și de vodă Petru? Și de el, măria ta. Dar de mine ai auzit? Nu, măria ta. Sunt domnul Moldovei de 6 ani. Noi, țărane, nu cunoaștem numele domnilor noștri decât când dăm vreo bătălie. Și în anii ăștia din urmă n-au prea fost. Sau când se sfințește vreo mănăstire. Ce meserie ai? Crezi vite, muncesc pământul, ca tot om. Și fac și zidării. Cocorii și gâștele astea sălbatice nu mai contenesc. Au împuiat tot cerul. Vine primăvara. Acușe plugurile. Sunt ani de când n-am mai simțit miresmele Moldovei. Cornii de la Râșca. Cireșii din grădinile Sucevei.
Ce face Teofana? A adormit. Ne-am potolit tuse, așa a adormit. Ți-am adus lacurile pentru ochi. N-ai teamă, le-am pregătit eu singură. Ce blestem și durerile astea de ochi. Toți din neamul nostru le-au avut. E un semn mușatin. Eu sunt mușatin pentru alte temeiuri decât că îmi sunt ochii bolnavi. Soarta nu ne-a dat tihna altor neamuri. Copiilor nu le rămân uneori nici urmele părinților. Le rămân doar durerile lor. Ce se va mai ști oare despre noi peste veac? Până la urmă toate se află, și cele bune și cele rele. Câtă vreme trăim se cunosc mai mult cele rele. Ca și când oamenii de rând ar avea putința de a măsura cu înțelegerea lor mică faptele unui tom. Domnul e și el om și poate greși. Domnul nu dă socoteală pentru greșelile sale decât celui de sus, din mila căruia a fost uns. Pentru tronul strămoșilor mei nu am a dat socoteală gloatelor. Rostul lor pe lume este să slujească. Rostul meu este să le stăpânesc. Nici vodă Petru, nici Marele Ștefan au gândit astfel, Doamne. Și vodă Ștefan și vodă Petru au gândit la fel. Dar dădeau gloatelor mila și dragostea lor. Mila și dragostea ar fi astăzi o slăbiciune. S-au schimbat și vremurile și oamenii. Te-ai schimbat mai cu seamă tu, Doamne. Doamne, mi se dă de veste că tătare hanului, ienicere turci și oastea muntenilor sunt strânși la vărsarea Prutului. Așteaptă toți porunca ta. Și oastea Moldovei? Oastea Moldovei ne este împotrivă. Aceasta e chilia ta de taină. E una dintre ele. De aici vorbele nu mai ies. Și mulți dintre cei care intră nu mai văd lumina soarelui. Spune. Sunt mulți. Au limbile tăiate. Vorbește. E singur. Și Dumnezeu e singur. Dar în jurul tău sunt numai îngeri negri. Sunt singurul pe care poți să te bizui. Sunt văr bun al doamnei tale. Socoate-mă un frate al tău. Iată acești boieri din jurul tău au trimis împăratului Ferdinand o plângere împotriva ta. O cunosc. Năravul ăsta nu era până azi în Moldova. Înainte vreme, boierii răzvrătiți puneau mâna pe spadă. Acum trimit plângeri la împărați străini, iscălind cu nume de împrumut Prudentius. Cine i-o fi învățat? Cine o fi acest magister care îi adună din umbră? Cunoști asta? E o scrisoare a ta către același împărat Ferdinand. E o înșelătorie. Oamenii pe care te bizui sunt și oamenii mei. Și pot fi ai oricui. Ai calul pregătit. Spre Begia pe unde... Dar nu mai călca în Moldova. Și mulțumește cerului. Doamna țării așteaptă un prunc și nu voi să-i pricinuiesc nicio supărare. Altfel...
Cetatea de hotare e într-acolo, ne depărtăm de ea. O ocolim, cetatea de hotare e bine păzită. Principe, acești oameni și cu mine te urmăm. Destinul tău va fi și destinul nostru. Sunt răzeșii din Orhei și Soroca. Cer slobod la măria sa. Ce să caute niște răzeși la măria sa? Nu aveți pârcălapi și alți dregători care să grijească de voi? Noi voim să-l vedem la față pe măria sa. Avem pricini cu niște pământuri și drepturi ale noastre. Aveți juz pentru aceasta. Aceasta ar fi și ea o pricină. Că tocmai juzii aceștia și pârcălabii ne surpă drepturile. Și le avem din moș strămoș, de la Marele Ștefan. Și le-au plătit bătrânii noștri cu lupte și sânge. Unde ar ajunge Moldova dacă pentru fiecare palmă de moșie răzășească ar trebui să judece măria sa? El apără hotarele țării, nu ale pământurilor voastre. Nu vă dau slobod la măria sa. Am poruncit să mă lăsați singur. Avem datoria să te veghem. Vă slobozesc de asta. Poruncit să ridici răzeștii de la Lapușa și Orhei, unde sunt? Am trimis porunca ta, n-au venit. Ți-am poruncit să chem la luptă răzeștii de la neam! Nu s-a mișcat niciunul. Vrei să spui, Tomșa, că țara nu mai ascultă poruncile? Țara se află în altă parte decât unde ești tu. Despot nu e mai puternic decât mine! Despot nu e mai puternic, tu ești mai slab. Ar trebui să-ți cumpănești cuvintele ca mare. Ar trebui să-ți cumpănești amenințările, Doamne. Nu te grăbi. Privești. Tunurile tale sunt în mâna lui Moțoc, iar Moțoc e al lui Despot. Nici călăreții din vale nu mai sunt ai tăi. Ți-au rămas mercenarii, rămâi cu ei. Întoarceți tunurile. Doamne, oastele Despot s-a desfășurat și înaintează către noi. Nu trag spada să te apăr, Doamne, dar nici nu te lovesc. Rămâi cu mine.
Asta e. Când am trimis vorbă să-i taie pe toți, nu m-a ascultat. Cine mai acest despot? Cum l-ați primit la curtea voastră? E prinț din neamul Bazileilor. Mare lucru. Foșgăie lumea de prinți bizantini, cerșetor pe la toate curțile Europei. Visul lui e să stăpânească pământurile vechii Dacii. Moldova, Transilvania și toată Muntenia până la mare. O să am eu grijă de acest vântură lume care se vrea princeps Dacie. Iar tu, spune-i bărbatului tău să nu-și cântărească banii. Dacă mai are trebuință, să se ducă la cămătarii mei din Stambul. Să fii cu ochii pe prințul Murad, moștenitorul sultanului. Trimite-mi vești despre el. Voi să pun la cale o căsătorie cu una din fetele mele. Asta înseamnă să o trimiți în harem, ca dână. Asta înseamnă că eu voi fi soacra sultanului. Fiica mea tot nu are alt mai bun de făcut. Iar eu am atâtea. Nefericită de ea. Nefericitele de noi. Când te naști, fiică de voievod, trebuie să știi la ce să te aștepți pe lumea asta. Fericirea e făcută pentru răzășițe și femeile de rând. Nouă ne rămân alte bucurii. Dacă ne mai rămâne vreuna. Prietenește-te cu femeile din harem. Cântărește tot atât de greu cât aurul dat marelui vizir. Maria ta, e vremea lăptatului. Cum ai botezat-o? Iașna. Am numit-o cu numele tău. Să dea Dumnezeu să-i poarte noroc. Să fie harnică și deșteaptă. Ca tine. Îngăduie, Maria ta, să merg să pregătesc scutecele. Greu cu atâția copii la drum. Am cunoscut și eu greul ăsta. V-am adus merinde proaspete. Lapte găsiți voi prin sate. Dacă pentru a scăpa Moldova va trebui să vă umiliți, să nu vă treacă prin minte să nu o faceți. Pentru scăparea unui neam, câteodată cineva trebuie să îngenuncheze în locul unui neam întreg. Și în această îngenunchiere este mai multă jertfă decât în vitejii nesăbuite. Semnează să ai tăria, să-ți ucizi numele tău din veacuri. Noi, domnitorii, nu putem avea ambiții deșarte. Puterea înseamnă jertfă, ca jertfa lui vodă Ștefan, îngenunchind la Colomea. Puterea nu ne-a fost dată să ne săpăm doar în marmură cu ea. Puterea ne este dată să ne și umilim. După cum sunt vremurile, după cum o cer nevoile țării. Ține minte ce ți-am spus și să-l spui și lui.
Nu înțeleg cum puteți viețui voi, prinții moldavi, în afara legii lui Allah. Singura voastră credință e tronul și țara. Atâta luptă pentru o țară atât de mică. Cum de le-a stat în cale tuturor dacă e o țară atât de mică? Le-au stat în cale oamenii acestei țări. Ei nu au fost de felmici. Avem vești că despot a fost scos din scaunul Moldovei și ucis. În locul lui a fost pus un oarecare Tomșa. L-a dorit Moldova, noi nu. Tomșa este un bărbat viteaz. Are o armată prea mică să poată rămâne viteaz până la capăt. Și marii noștri străbuni au avut armate mici, cu care au obținut strălucite victorii trecătoare. Foarte trecătoare. Istoria se socotește în secole. Și ca să ne întoarcem la mica voastră Moldovă, noi nu-l dorim domn pe acest Tomșa. Norocul tău atârnă de voința slăvitului sultan. Dacă el vrea... Doresc mai întâi să-mi recapăt copilul. Nu l-am văzut de 7 ani. Și aceasta ține tot de voința slăvitului sultan. Dacă el va voi... Pregătește-te. Astăzi ai învățat cum să lupți sau cum să mori. E cea mai înaltă școală a unui voievod. Aveți grijă, pe Tomșa îl vreau viu. Dar tu ești un copil, al cui ești? Sunt Bogdan, moștenitorul tronului Moldovei.
Maria ta, l-am prins pe fiul lăpușneanului. Tatăl meu este Alexandru Voievod. Bogdan. Tu ești Tomșa, vrei să mă omori. Ucide-l, Maria ta. Sau ține-l zălog. Este fiul lui cel mare. Dacă ești viteaz, poruncește să-mi dea spada și vino să lupți cu mine. Aș fi nebun să mă lupt cu un copil, dar mai nebun cine trimite un copil în luptă. Du-te înapoi la tatăl tău și spune-i că noi îi cerem să se întoarcă în țara de unde a venit. Moldova nu-l vrea, domn. Dați înapoi tânărului voievod spada și calul său și duceți-l afară din câmpul de luptă. Ia aminte, acesta nu e calul lui Ștefan cel Mare, dar tu ești strănepotul lui. Și poate că într-o zi am să-ți dau sabia mea. Tomșa mi-a spus să te întorci în țara de unde ai venit. Moldova nu te vrea, domn. Și pentru asta te-au cruțat și te-au trimis înapoi. Trebuia să mori acolo, neisprăvitule! Țara nu mă vrea. Dar cine a întrebat-o vreodată pe țară ce vrea? Ionașcu, Mihail, Tudora, Teofana, Marica, Chiașna. Cum au trecut ani? Când ați plecat era un prunc. Mai știu copiii ăștia limba strămoșilor lor. Cum, Doamne, iartă-mă să fiu uitat. Cum te cheamă? Chiajna, ca pe Maria sa, doamna Munteniei, mătușa mea. V-am adus afumătură de porc și butură de căprioară, că vă fi de atâta oaie. Mirosiți cu toți aseu. Ce mai face prealuminatul sultan? Dar prietenul nostru, măritul vizir. Măritul vizir îți trimite vorbă că pentru niște pricini pe care Maria ta le știi prea bine, o să stai băiatul și o să rămână țara fără moștenitor. Ha! Că noi avea cu ce face altul. Spune-i măritului vizir că altă dată să cântărească de 10 ori până ce spune vorbă ca asta. Așa ar fi luat aminte că e mai bine cu mine aici, la tronul Munteniei, decât cu vreun neisprăvit de vânturi în lume pripășit la Stambul. Și mai spune-i măritului vizir că nu e bine să se pună rău cu mine. Sunt fiica lui Petru Vodă, din neamul Mușatinilor, intrată în neamul Basarabilor, și că am fete de măritat, care s-ar putea să ajungă acolo unde nici nu gândește măritul vizir. Și că dacă el are 100.000 de oșteni, am și eu un cap de muiere care face cât toți oștenii lui. Și că dacă îmi pun mintea, o să fie vai de curul lui. Dar până atunci, poftesc să-i duci măritului vizir un dar frumos din partea mea. Că doar oameni cu minte suntem și ne-am înțelege noi, așa cum ne-am înțeles și până acum. Dar nici să uiți să-i spui ce ți-am zis. Oastea mea are poruncă să iasă în spatele oștenilor lui Tomșa. L-am trimis pe Hatmanul Bârsescu cu ei.
Caii sunt pregătiți, măria ta. Ți-am spus să ții băiatul zălog. Acum suntem pierduți. Doar eu, vornice. Nu și tu. Când cineva a schimbat 4 domni, îl schimbă și pe al 5-lea. Când un domn poate fi schimbat atât de lezne, însemnează că nu avea de ce să fie domn. Unul e prea slab, altul e despotic, altul desfrânat. Cel ce evitează e în schimb neînțelept. Unde-i omul care să adune într-o singură ființă toate virtuțile care trebuie să însemne Domnul? Dacă l-aș fi întâlnit, îl slujam până la moarte. Am bănuit întotdeauna că te-ai visat domn al Moldovei. M-am visat. Am fost. Am făcut și am desfăcut atâtea domnii, punând coroana pe capete slabe. De ce nu ți-ai pus-o pe capul tău? Capul meu? Domnul țării trebuie să fie teafăr și întreg la trup, dar la minte. Domnii prăznuiesc urcarea pe tron. Eu mă retrag în fiecare prima joi a lui april, în post și cugetare. Cum a putut o singură clipă să schimbe întreaga soarta unui om și poate a unei țări? Mormântul meu nu va fi acea groapă care îmi va înghiți curând trupul. Mormântul meu a fost acel loc în care am căzut atunci de pe cal. Chemați slujitorii. Unde-i garda? Deschideți toate ferestrele și chemați popii să facă sfeștanie. Măria ta, am rânduit pază în cetate și la palat. Fii fără grijă. Am vești că Tomșa și Moțoc au fugit în Polonia. Ce blestem să vii în țară cu oști străine. Măria ta, am vești că oastea răzeșilor i-a alungat pe tătar și acum vor să-l sprijine pe Tomșa. Când ai 100.000 de oșteni turci, nu-ți mai pasă de oastea răzeșilor. Sunt oștenii țării, Doamne. Pregătește-te de drum, sfătare. Duce regelui Polon o scrisoare de la mine. Îl iei și pe Bogdan cu tine.
să fiți de față la execuția lui Tomșa și Moțoc. Doamne, băiatul a văzut și așa prea multe pentru anii lui. A văzut prea puține, doamnă. Doar nu l-am adus pe lume să facem din el vreun popă. Și acum lăsați-mă. Voi să fiu singur. Spune-mi, spătare, ce se întâmplă în Moldova atunci când nu e război? E pace. Și cum e când e pace? Cum să fie? Oamenii muncesc, ară și seamănă, ridică biserici și case, grijesc de vite și de albine, fac negocii felurite meșteșuguri, dar timpul e atât de scurt că nimeni n-a apucat să-i prindă gustul sau chipul. Spune, spătare, oamenii moldovei au cântece și despre Alexandru Vodă, tatăl meu? Nu. De ce? Împărțiți punga aceea cu galbeni. Și luați tot ce a mai rămas. Și duceți-mi calul acasă, în Moldova. Tomșa dăruiește tânărului voievod sabia sa. Tânărul voievod nu poate primi sabia unui uzurpator. Ți-o dea călăului. Am gândit, spătare, să mă împac cu boierii. Ce gând bun, Doamne! Voi să-i poftesc la palat. Să o spătăm împreună. Poruncește cele de cuvință.
Și grăbește să nu intrăm în postul mare. Nu se cade să călcăm poruncile bisericii. Vezi că vornicului Veveriței place vinul acela din sala ungurească și lui Albotă mirodeniile din Indii. Spătare, spune să scoată blidele aurite. Voi să-i cinstesc pe boierii mei așa cum li se cuvine. Mutu zice că la alte curți junghiul i-a dus din vârf. E mai bun pentru spintecat. Înjunghiat în inimă e mai bun cel drept. Acum secură rămâne mama tuturor. Treabă cinstită. Mutu zice că a fost la curtea unui rege neamț. Acolo securile sunt mai late. Și-au două cozi. Asta înseamnă că sunt pe lume locuri unde sunt și mai multe cozi de topor. La o tăiere de cap sunt doi ghizi. Nemții or fi având cefile mai groase, dar bani dau. Nemți, calici. De-aia ai venit tu prin părțile noastre. Boierii noștri sunt darnici. Mie, un boier din țara de jos, mi-a pus în mână 5 galbeni de aur. Fel și fel. Mie comisul Ulea mi-a dat doar o firfirică. Eu care i-a scuțisem bine securea, îi spălasem butucul. Mă rog, ca la un boier mare, că doar eu numai la capetele alese sunt chemat. Mutu zice că pe doamna bătrână, pe soacră, el a sugrumat. Doar ce a apucat să se trezească. A holbat ochii și n-a mai apucat să strice. N-au fost ani răi, slavă Domnului. Și să arată zile bune și de aici înainte.
Boierii mei, nu se cuvenea să intrăm în postul cel mare al patimilor, fără să ne lepădăm de urile cele vechi și să ne spălăm sufletele în apa cea dulce a împăcării. Pentru toate câte le-ați făptuit, eu vă izbăvesc. Și să-mi dați și voi creștinească iertare pentru cele ce voi fi făptuit, cu voie sau fără de voie. Slujește, Părinte, această masă a împăcării. Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, căci ori pe unul îl va iubi și pe celălalt îl va urî, ori de unul se va ține și de celălalt nu va avea grijă. Uitați-vă la păsările cerului, că nu seamănă, nici nu seceră, nici nu adună în hambare. Vă doresc petrecere frumoasă, boierii mei. Să trăiești, Maria! Așa. Nu, Doamne, nu ți-l dau. Nu știi cum se ține în brațe un copil și să scap jos. Ha! Ține în mâini întreaga Moldova și n-am să pot ține un copil. Uneori e mai greu. Crezi într-adevăr că eu nu stăpânesc bine Moldova? De ce crezi că a făcut-o mai bine Vodă Petru? A fost mai blând, poate. Vodă Petru n-a fost blând. Cum n-a fost blând nici Marele Ștefan. Răsprimea lor venea din dragostea de țară și de oamenii Moldovei, nu din neîncrederea în ei. Lasă gândurile astea, doamna mea. Copilul nu trebuie să sugă lapte otrăvit de toate amărăciunile și îndoierile. Rostul tău e să faci copii sănătoși și vrednici. Rostul nostru este să veghem la viitorul lor și al Moldovei. Așa cum ne duce pe noi mintea. Așa cum ne silesc vremurile.
părinte pentru sufletul acestor vânzători de țară, pe care îi zbăvesc de păcate, trimițându-i în lumea cea veșnică. Rogă-te când îți poruncesc, mai tare! Cum vrei să te audă până pe lumea cealaltă? Lasă deoparte oglinda. Cine își mai poate privi chipul în față aici, la curtea Moldovei? Chemați-i la mine pe Capotă, Șerpe, Balș, Boldur, Bour. Dar sunt morți, Doamne. Și pe Boldă și pe Misail. Să se înfățișeze gravnic la curte. Voi să-i văz la față. Chemați și pe mitropolitul Ghenadie. E prea urâtă lumea asta. Voi să mă adun într-o mănăstire, să-mi petrec acolo restul zilelor. Sunt bolnav și-mi simt sfârșitul aproape. Maria ta, doctorii te-au sfătuit să te odihnești. Poate n-ar fi rău să stai o vreme la Sfânta Mănăstire Slatina. Să stau acolo o vreme și de trebile țării cine să se grijească. Poate boierii, poate voi. Poate tu, doamna mea. Domnul țării trebuie să fie sănătos. Și cu mintea întreagă. Bine. Voi pleca. Și vă leg sub jurământ să grijiți de țară și să feriți tronul de nemernicii care se vor aține din toate părțile. Și văd uneltind prin unghiere. Vod Alexandru nu mai este. Vod Alexandru nu mai este. Dar eu exist! Trăiesc! Și voi păzi țara și tronul de oricine! Chiar și de voi! Chiar și de tine!
tăcere. Trece umbra lui Ștefan cel Mare. Trece umbra lui Ștefan voievod. Să vină doctorii. Să fie chemați slujitorii. Trebuie să-l ducem grabnic în pat și să-i luăm sânge. Moldova s-a cufundat într-un vis rău. Unde sunt chipurile bune de la curtea tatălui meu? Cetatea e acum mai pustie decât după un groasnic război. Și încă nu s-a sfârșit. Unde se mai poate ajunge? Se poate ajunge până unde nu gândim. Până la picioarele tronului. Asta nu se poate. Ba se poate, măria ta. Văd Alexandru nu mai are puterea să despartă binele de rău. Doctorul italian a fugit. Când? Azi noapte. Doctorul Neam se pregătește și el să plece. Aici e nevoie de altceva, nu de doctor, mi-a spus el. Și? Ai pus mirodenii? Am pus de toate, măria ta. Mitropolitul a plecat? Nu, măria ta. Dar boierii... Nici boierii. Se mai află încă aici. Așteaptă. Credeau că mă popesc. Pe mulți dintre ei am să-i popesc eu. Simt că mă încălzește. O să te încălzească, măria ta. Are un is ciudat. Trebuie să fie vin din vreun butoi nou. Așa miroase fagul neînvechit. Cum e vremea spătare? Bună, măria ta.
O dat mugurii. Acușesc plugurile. Vine primăvara. Vine Maria ta. Așează-te.
Maria ta, Voda Alexandru nu mai este. Slujitorii l-au găsit mort în patul lui. Lângă pat prăbușit spătarul Petre. Când te afli în fața voivodului Moldovei, închină-te. Acest tron nu a rămas gol. În el se află Bogdan, strănepotul marelui Ștefan, nepotul lui Bogdan și Petru, fiul lui Alexandru voivod. Și lângă el mă aflu eu. Să se pregătească cele de cuvință pentru îngropăciunea răposatului domn al Moldovei. Fie țărâna ușoară. A venit cu gânduri bune și pentru cele ce a făptuit, rele și bune, numai Dumnezeu și timpul o să-l judece după dreptate. Fie ca vremurile să fie mai blânde cu fiul său, pentru ca el să fie blând cu țara lui.